Bombă, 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 crocodililor, like, share și abonare, că la moca mea vă uitați că vă place, știu eu. Viața crocodililor, v-ați trezit? Noi astăzi avem activități grele. Spăreți de izolarea asta și amenințați de ea. Mergem să facem provizii, de alimente, așa că ne îndreptăm spre Bârgău City. Să achiziționăm produsele necesare. Da, suntem foarte matinali, ne trezim din dimineață ca să fim productivi și activi toată ziua. Așteptăm cu nerăbdare să intrăm din nou la cursurile online, că doar așa ne putem descărca telefonul în pace și în liniște. Să nu vă gândiți că am ieșit fraudulos în Bârgău City. Nu. Ne-am pregătit și ne trebuie necesar declarație online, acte, buletin și alte barfe la noi. Valută, bineînțeles, să putem cumpăra. Așa că nu-i problemă de alte necazuri și Băi, crocodililor, ne-am abătut de la traseu, de la cumpărături. Am venit la Las Pendulas Cafe să bem o cafea, că n-avem unde bea. În tot Bârgău City, în cistet. Că covițul odată n-au venit. Și în Bolz și în Făgădaie. Și noi am venit la Pendulas Cafe să ne savurăm cafelele. Bineînțeles, cumpărăturile toate le-am făcut, care Pendulă Shop, nu are numai Pendulas Cafe, că profi e hoț. Are niște prețuri, Doamne, chiar și doare sufletul și buzunarul când ne vezi. Noi, bandiți, ca întotdeauna, am venit la Pendulă. Nu ne-am mai dus la Profi și la alte super magazine de astea, noi am venit la oamenii noștri și la prietenii noștri să ne achiziționăm. da, prietenilor, stăm și așteptăm un alt amic, un alt prieten de-al meu, să-l ajutăm într-o situație de urgență. Să vedem dacă îl putem ajuta sau îl putem încurca. Îl așteptăm cu brațele deschise să vedem și cum îl putem rezolva pe om, să-i dăm o mână de ajutor. Dacă nu, să-l încurcăm, că la asta ne pricepem. O să facem puține mecanică în fața garajului, bineînțeles, unde altundeva. Îl așteptăm. Revenim după. E vânzare mașina! Când apărești de cai bun să fugă, e vânzare. Dar ce-i faceți? Puneți cai? I-am pus softul, amu. I-a făcut softul. A căzut o eroare. Dragilor, asta e mașina lui Florinel. E de vânzare. Pentru detalii și alte specificații tehnice despre bolidul său, îl puteți contacta pe pagina de Facebook sau pe TikTok, că mai nou e TikToker. Să ticălește și el. Șeful tu e mort. Și a mere mai bine cu treaba așa și ai făcut acolo, amu. Ha? A mere mai bine cu treaba așa și ai făcut, amu. Da, la fix. Nici ce faci, mere. El un cat. El e mecanic, știți, dar câteodată nu iese mecanica. Dar el așa se pricepe. Am vrut să mă fac mecanic. Ce-o lăsat Piranda? Eram dau zis, nu te faci, că tu n-ai de aia, cum se spune, vocație. Azi că mă fac, că dau ce, mă. Mare lucru. Bă, că nu mi-a puput asta. Eu ți-am zis, Florine, nu te apuca de scule și nu te apuca de meserie care nu-ți de tine. Nu. Cer farul ne-am luat. Nu. Dacă vedeți un far pe undeva să știți că e al lui Florinel, pe zona Bârgău. Da, dragi oameni buni, ăsta e Florinel al nostru, n-avem ce face. Îl ținem lângă noi, că ni prieten, cu totul că mecanică nu știe el, da, învăța. Important e că ai baterie șmechere, de așa de firmă. Nu facem reclamă, că nu ne dau bani.
Numai vă arătăm așa să știți. Că e și albastră, bună. Eu am auzit că este albastre măr cel mai bine, bă. Merg astea, bă. Așa-i? Mă dau picioare mere. 400. Da, crocodililor, priviți partea bună a lucrurilor. Nu au făcut nimic ca Florinel, nu i-au băgat cai și admăsari, dar s-au mâzgălit pe mânuri. Asta e important. Principalul important. Să vadă oamenii că au lucrat ceva. Mă mânjesc și eu pe aici, să creadă lumea. Hei! Să dai like și subscribe! Sigur, Ca poate sudui! bine. Dă înapoi! Numai așa tu, ve! Nu știu să dau înapoi. Dă înainte! Nu știu. Mă fă ce vrei! Bă, pup, papa. Pa, da, prietenilor, mecanica ne-am terminat-o în mare stil și forță. Nu știu dacă am rezolvat ceva sau nu. Important că am încercat. L-am lăsat pe prietenul nostru pe mâini bune, cred, pe mâinile pirandei. Noi ne îndreptăm spre unitatea de învățământ. Sigur că da, ne-am pus ghiozdanul în spate, ca niște studenți conștiincioși suntem și urmează să mergem să învățăm ceva. Sigur că da. Precinul meu Sebastian, animal. Vezi că mi se instalează, să nu mai râzi, că nu-mi permit să mă joc jocul ăsta. Dacă tu ai șlapi de firma asta, nu înseamnă că ai și un laptop mai șmecher ca meu. Așa că animalule, gândește-te de 2 ori când mă ameninți cu asemenea. Pregătim o surpriză pentru hairstylistul și frizerul nostru, Peti. Îl sunăm să vedem ce declară pe situații de criză, dacă ne aranjează și ne face frumoși sau ne lasă în voia sorții. Eu Dinco și tu Dinco. Alo, bună ziua! Bună să-ți fie inima. Ce faci, dragul meu prieten hairstylist? Ce să fac, eu bine și pula de acasă. Prietenul meu hairstylist o să-mi ofere o tusoare așa ca la carte? Da, prin 6 septembrie. Aoleu, pă nu-i bine, măi omule, că nu mai... Da, prietenilor, asta e situația. Prietenul nostru hairstylist ne-a refuzat în deplină siguranță și în deplină încredere. Nu avem noroc să ne tungem. Cred că o să mă fac eu propriul meu hairstylist în perioada asta. Cam asta a fost vlogul de astăzi. Puțin material, dar n-avea ce face, ne conformăm situației. Nu uitați de like, abonare cel mai important și share și comment, bineînțeles.